Doamnelor și domnilor, vreau să vă prezint din acest moment un lucru foarte important. Nails 2000 în România, în Baia Mare, în Maramureș, până la urmă, prin munca unei prietene pe care o cunosc foarte bine și despre Alina Mureșan se poate spune că este serioasă până la enervare. Știți, există produse de calitate și produse care imită calitatea. Sigur că Alina Mureșan lucrează în domeniu de foarte multă vreme, a lucrat în străinătate ca profesionistă, a învățat lucrurile cum se fac după o rânduială nemțească, a venit în România și încearcă să aducă și aduce prin Nails 2000 calitatea nemțească aici la noi și o să vedeți ce este această firmă, pe cine reprezintă, care sunt produsele și ce vrea să facă Alina Mureșan mai exact. Alina, bine te-am găsit, te rog să ne spui ce înseamnă Nails 2000. Bună, Adi, și bună tuturor manicuristelor din România, cele care lucrează în saloane sau acasă. Nails 2000 este un grup internațional de înfrumusețare, de aceea se și numește International Beauty Group, care are filiale în 12 țări, acum cu România oficial. Iar brandul noi m-am gândit să-l aduc în România în calitate de partener de afaceri cu doamna Oettinger și domnul Hakenhold, care conduc Nails 2000 de peste 25 de ani, pentru că este un brand german, producătorul direct de materiale și calitatea germană care pe ei reprezintă. În cazul lor, în Germania, după reguli stricte, materialele pe care noi le producem pentru unghii sunt certificate după anumite norme europene, sunt certificate după anumite testări și în funcție de asta fiecare material iese pe piață în momentul în care calitativ este ok. Mai exact, ce fel de produse? Produsele noastre sunt generale și sunt pentru tot ceea ce ține de cosmetica mâinii și a unghiilor. Produse pentru unghii tehnice, produse pentru manicura spa, produse pentru manicura clasică, manicură, pedicură, tot ceea ce include partea de mână. Geluri, ojă semipermanentă, în partea de geluri cuprindem toată gama de primere, construcții, pile, șabloane, iar la partea cosmetică, pentru manicura clasică, peelinguri, creme de mâini, pile speciale și pe deasupra avem și aparatura, frezele electrice, aspiratoare pentru praf, tot ceea ce include gama de unghii, unghii tehnice sau unghii naturale. Spuneam la început că la noi apare un produs și pe urmă alți nouă îl falsifică, fac unul asemănător. Cum vom ști și care este garanția că aceste produse sunt cele aduse din Germania? Produsele este trecut și pe catalogul de Nails 2000. Este aici un semn unde este trecut la calitate Made in Germany. Deci produsele sunt produse în Germania, sunt făcute în laboratoarele proprii. Iar în momentul în care eu mă duc în depozite ca să văd produsele, să ambalez marfa care... În depozitele din Germania? În depozitele din Germania, da. Deci eu mă ocup personal de ceea ce înseamnă ambalarea din depozite, de ceea ce înseamnă mersul la showroom, showroom-ul fiind o cameră de prezentare pe care noi o vom lua și o vom duce la fiecare târg în parte. Anul acesta Nails-ul 2000 va fi și la târgul de la Rome Expo. Suntem înscriși la târgul internațional din septembrie, unde vă așteptăm cu mare, mare drag. Iar în momentul în care mi s-a mai pus întrebarea asta, cum că materialele produse pentru România n-ar fi aceeași calitate ca și cele aduse din Germania. Ei, nu este adevărat, pentru că eu intru în depozitul din Germania și nimeni nu are de unde să știe de ce materiale am eu nevoie. Ceea ce este produs pentru filialele din Italia, Norvegia, Elveția, cum am spus, avem în 12 țări, Rusia, Italia, se poate verifica pe internet. Ceea ce eu iau este produs pentru toată lumea. Deci nu este o parte pentru România, o parte pentru Italia, sunt produsele la un loc și încă un plus pe care îl avem noi ca și producători, noi mai având încă o firmă, firma soră la Nails 2000, Internail-ul. Internail-ul este cunoscut pe piața europeană și mondială ca producător, iar noi producem pentru foarte multe firme care trimit propriile rețete la noi. Se face după propria rețetă gelul sau pur și simplu cumpără de la noi pe numele nostru, pe Nails 2000 sau internet și noi producem pentru foarte mulți clienți de la care fetele în momentul de față cumpără, doar cumpără sub un alt nume, sunt etichetate altfel.
Așa că suntem producătorul direct, calitatea e la noi și calitatea la superlativ. Ești singurul partener în această afacere pe România? Da, în momentul de față și așa va rămâne pentru că este semnat un contract. Ca eu să pot pune bazele firmei în România, trebuie să fac anumite dosare, hârtii și așa mai departe, să ne înregistrăm la finanțe, să fim plătitori de TVA și atunci am avut nevoie și de un contract de exclusivitate pe care domnul Hakenhol cu doamna Oettinger au fost foarte drăguți și l-au făcut. În ceea ce privește piața din România, nimeni nu mai poate să aducă brandul respectiv pe piață și nimeni nu poate lua hotărâri în ceea ce privește piața din România, în afară de mine personal. Deci sunt singurul partener de afaceri și așa va și rămâne. Dacă vom ajunge la un moment dat, vom trece prin toate etapele, prin toți pașii, vom ajunge poate la un moment dat să avem și noi agenți comerciali. Dar eu sper și îmi doresc din tot sufletul, cu toate că o să se alergească și aria noastră de colaboratori, eu totuși sper să pot ține legătura direct cu fetele și în fiecare zonă a țării să pot să mă duc personal ca să clădesc și să observ din aproape ceea ce se întâmplă. De ce ai nevoie de aceste produse? Nu există produse pe piață? Produse există foarte multe, dar există și discrepanțe foarte multe. Sunt produse care, dacă sunt bune, este prețul foarte mare și sunt produse care, dacă sunt ieftine, calitatea nu este ceea ce așteaptă fetele. Adică nu-i tot una să dai un strat de culoare și să fie acoperire din prima sau să pui trei straturi de culoare și totuși să se mai vadă urme pe unghie. Și atunci eu consider că Nails 2000 este undeva mijlocul. În ceea ce privește calitatea, consider că suntem, exact cum am spus, la superlativ, dar în ceea ce privește prețul, este undeva gama de mijloc, deci fetele nu trebuie să se sperie, pentru că, într-adevăr, pe partea de Italia, pe țările europene, care sunt, mă rog, un pic mai avansate ca noi, Nails 2000 are alte prețuri. Dar pentru România m-am dus la domnul Hakenhold și la doamna Oettinger și s-a negociat ca România să primească prețurile la prețul de producător. Cu, mă rog, ce include, acum și dânsi și includ anumite costuri și așa mai departe, dar s-au cerut anumite discounturi pentru România. Ai avut deja întâlniri cu partenerii pe care îi ai în Maramureș, deja unele fete au achiziționat aceste produse. Ai niște reacții în ceea ce privește calitatea lor, mulțumirea sau poate nemulțumirea clienților? Da, într-adevăr, și nu suntem doar pe Maramureș. Eu cât am putut singură, m-am deplasat și am creat o mică piață, o foarte mică piață în momentul de față, pentru că fetele e un pic greu, pentru că lumea nu știe de firmă. Și atunci am luat țara la rând cu sacoșa în spate, am intrat din ușă în ușă, am bătut la ușă, cine a vrut a primit câte un catalog, le-am făcut prezentarea de produse, pentru că noi punem la dispoziție fetelor produsele să le testeze, să lucreze ele, să vadă ele calitatea, să se joace în geluri cu o pensulă sau ceva, să-și dea seama de consistență. Și da, am multe fete și am dat peste fete foarte profesioniste, fete care nu m-am așteptat, care lucrează acasă, pentru că doamna Oettinger este de principiul, ca și mine de altfel, că clientul este rege și nu contează unde lucrează fetele. Și am dat nume, peste niște fete foarte profesioniste, cum este Violeta din Baia Sprie, Tina din Baia Sprie, avem piață un pic de desfacere și pe Gherla, Lia și Roxana, iarăși Lia o profesionistă desăvârșită, ea deja nu mai lucrează cu pensula, aplică gelul din bețigaș. Avem o piață foarte frumoasă pe Borșa, fetele de la Borșa, care îmi face întotdeauna plăcere să mă duc la ele, ne și distrăm și nu este totul așa official, adică râdem, glumim, schimbăm păreri. Fetele de la Ghej, Daia, o adevărată profesionistă, o fată la 23 de ani, dar care lucrează impecabil. Andreea Luisa de la Dej. În Baia Mare avem iarăși multe dintre fete care s-au încumetat să testeze și le place foarte mult marca, de aceea au trecut aproape în totalitate pe marca noastră. Ruxandra, Anișara, fetele care au fost de la început în ceea ce mă privește, Raluca Rad, Rita Podina, sunt niște fete speciale care mie îmi face plăcere să lucrez cu ele
Și îmi pare rău dacă n-am pomenit pe toată lumea, nu acum în momentul de față. Și voi mai cunoaște multe fete. Am început să mergem pe la Beclean, unde avem pe Marcela, la Dej, unde avem pe Angie, iarăși o fată de nota 10. Și împreună cu fetele astea, ele, la rândul lor, pun umărul și mă ajută să construiesc piața de România. Pe prietenie, pe înțelegere, pe comunicare, încet, încet, cu ele, împreună cu ele, pentru că fără ele și eu și Nels 2000 Germania suntem nimic. Deci, clientul e baza noastră. Știu că lucrez și la alte canale de comunicare, dar până le vei anunța pe acestea, pot fi găsită pe pagina de Facebook, da? Da, avem pagina oficială pe Facebook, se numește Nails 2000 Ro, by Alina Mureșan. În momentul de față, fetele care au nevoie de produse pot să mă contacteze acolo și voi vorbi eu direct cu ele, cele care vor vrea, voi stabili întâlniri cu ele. Se lucrează în momentul de față la site-ul cu vânzarea online, la shop-ul online, dar deocamdată nu este gata, va fi gata în câteva săptămâni, nu durează mai mult, doar că eu am vrut să preiau exact ceea ce se face în Germania, exact site-ul lor, și atunci, de să nu creăm noi pe România propriul nostru site, am vrut să fie exact Nails 2000 din Germania și avem nevoie de materialele de la ei, să ni le pună la dispoziție și tot, se lucrează încă în momentul de față, băieții lucrează ca să fie totul la calitate superioară, made in Germany. Cei care vor să comande, cum pot proceda? Cum am spus, intră pe pagina de Nails 2000 de România, care este Mureșan Alina, este pe Mureșan Alina și eu le pot trimite, să le trimit invitație pe pagina oficială sau cu mine direct personal. Dar dacă intră pe pagina Nails 2000 Robai Alina Mureșan, acolo eu le voi lua în grupul de prieteni și care vor, ori ne întâlnim, care sunt apropiere, sau dacă fetele mă vor ajuta în continuare să organizez prezentări, vor primi din partea firmei un cadou pentru fetele care mă ajută să organizez prezentările și așa vom lua legătura și voi trimite pachetele în funcție de cerințele lor. Deocamdată, cum am spus, încă câteva săptămâni până va fi gata site-ul cu vânzare online. Bănuiesc că îți faci un depozit aici? Da. Ca produsele să ajungă într-un timp cât mai scurt și în alte județe ale țării, dacă distribuția va fi nu doar în județul Maramureș, și aici tinzi să ajungi să distribui în toate județele. Mă gândesc că este un timp de așteptare până vin din Germania, dar dacă ai și îți vei dezvolta un depozit aici, lucrurile vor merge mult mai repede. Asta nu va fi o problemă. În momentul de față am făcut un mic depozit, dar am adus marfă pentru prezentări și pentru cadourile care au fost date la fete, mă rog, fetele care au pus să încerce din materiale. Acum, că începând de astăzi oficial suntem Nails 2000 România cu acte în regulă, într-adevăr se vor face comenzi și îmi vor trimite materialele, dar asta nu va fi o problemă pentru că depozitul va fi pus la punct. Să avem tot materialul în momentul în care site-ul cu vânzare online va fi gata și depozitul nostru va fi gata, deci aprovizionat cu tot ce este nevoie. Și aprovizionarea se va face de către Nails 2000 Germania, care mă va susține cu materiale în continuare. Deci nu va fi o problemă că nu se vor face livrările la timp. Va fi o livrare ca și la alte firme, mă rog, de încălțăminte, îmbrăcăminte, cum se livrează pe online. 24 de ore, 48 de ore, mi se pare că e livrarea unui colet. Va fi și la noi după o anumită sumă, o comandă de o anumită sumă, voi prelua eu costurile în ceea ce privește coletele și noi, eu sper să fie comunicare. Atât timp cât este comunicare, ne vom descurca. Și să nu mai fie invidia asta între fete, între manicuriste, să înțeleagă că toate sunt o branșă, toate vor același lucru, să mulțumească clienții, să colaboreze, pentru că nicio clientă nu va pleca de undeva de unde este mulțumită ca să schimbe aerul în altă parte. Clienta pleacă pentru că vrea să plece, se întoarce pentru că vrea să se întoarcă. Nici o manicuristă nu îi va lua la alta clientela. Ele trebuie să înțeleagă asta și să fim o echipă, să colaborăm. Pentru că, într-un final, toate vrem același lucru. Eu să fie ele mulțumite, ele să fie clienții mulțumiți. Cum au văzut niște nemți o colaborare cu o româncă? Eu în Germania am fost primită cu brațele deschise, atât de către doamna Oettinger, cât și de către domnul Hakenhold. Și vreau să spun că au fost foarte încântați de ideea de a aduce Nails 2000 în România. Cum spuneam, ne-au primit cu brațele deschise, ceea ce sper și eu să reușim să-i primim noi ca firmă cu brațele deschise aici în România.
și ei se ocupă îndeaproape de piața noastră, pentru că ei consideră că România, totuși, în materie de munca depusă de manicuristele noastre, le consideră niște profesioniste desăvârșite și atunci ei privesc îndeaproape toată activitatea României. Plus că doamna Bianca Marie este chiar româncă, doamna care îmi pregătește pachetele și mi le trimite din depozit. Ea este și coordonatoare de târg și ea m-a ajutat foarte mult. Ea se ocupă îndeaproape de ceea ce privește aprovizionarea cu România. Doamna Bianca Marie, care este o româncă și ea se ocupă de pregătirea târgurilor, ea se va ocupa și de pregătirea târgului din România. Anul acesta va avea de făcut 13 târguri să le pregătească. Îmi face o deosebită plăcere, fiind româncă, ea mă ajută foarte mult. În aceeași măsură mă ajută și doamna Kirchner, care se ocupă de partea de media, ca totul să fie pregătit și în ordine. Deci ei au primit România cu brațele deschise. Acum sper și noi, ca români, să îi primim pe ei ca firmă cu brațele deschise și să fie o colaborare plăcută, cu atmosferă plăcută.